Dacă ai fost impresionat de construcția noii capitale administrative a Egiptului, atunci pregătește-te, deoarece țara construiește în prezent un nou proiect faraonic, crearea celui mai mare râu artificial din lume. Obiectivul? Transformarea a 9200 de kilometri pătrați de deșert într-o nouă deltă pentru a-și mări terenul agricol. În acest nou episod al Looking 4, prezint provocările care înconjoară acest proiect titanic și apoi vă arăt că un proiect similar există în Afganistan, având ca scop construirea unui imens canal de 285 km. Mizele din spatele noului proiect Delta sunt multiple, garantând independența alimentară a țării, apoi asigurând un flux suplimentar de venituri prin exportarea unei părți din recoltele sale. Dar este vorba și despre satisfacerea nevoilor alimentare în creștere ale populației sale, deoarece creșterea demografică a Egiptului este deosebit de puternică. Conform ultimelor proiecții, populația țării este setată să crească dramatic în următorii 30 de ani, de la 113 milioane, astăzi la 160 de milioane în 2050. Acesta este un proiect ambițios pentru o țară unde 96% din teren este deșert și unde restul de 4% de teren arabil este erodat de urbanizare. Prin urmare, este ușor de înțeles urgența cu care guvernul președintelui al-Sisi se grăbește să finalizeze acest nou proiect faraonic. Egiptul este în prezent cel mai mare importator de grâu din lume, iar consecințele războiului din Ucraina asupra prețurilor în creștere apasă greu asupra securității alimentare a țării. Ar trebui reamintit că 80% din grâul său provenea din Rusia și Ucraina, până în anul 2022. Acest lucru arată vulnerabilitatea țării, care trebuie contracarată de noul proiect Delta. Din anul 2015, Egiptul a câștigat deja 5.000 de kilometri pătrați de teren arabil peste deșert, dar acest lucru încă nu este suficient pentru a atinge autonomia alimentară. De aceea, în martie 2021, președintele al-Sisi a anunțat crearea noului delta și a celui mai mare râu artificial din lume pentru a iriga peste 9.000 de kilometri pătrați de teren agricol nou. Acest imens râu de 114 km va redirecționa apele reziduale agricole de la una dintre ramurile Nilului pentru a iriga terenul agricol viitor al noului delta. Va curge de-a lungul coastei Mediteranei pentru 50 de kilometri de la sursa sa înainte de a se îndrepta mai la sud către noul delta. Apoi, 10 conducte de apă cu diametrul de 3 metri vor prelua pentru 22 de kilometri pentru a transporta apa sub terenul agricol existent, înainte de a trece la un al doilea râu artificial. Acesta va traversa deșertul pe o distanță de 42 de kilometri înainte de a ajunge la stația de tratare a apei Al-Hammam. O uriașă instalație capabilă de a trata 7,5 milioane de metri cubi de ape reziduale agricole în fiecare zi. Dar mai este mult de venit. La 125 de kilometri mai la est sunt planificate 42 de kilometri de conducte și râuri pentru a transporta și mai multă apă în deșert de la Nil. Aceasta este doar prima fază, planificată să se încheie în 2025. Până în anul 2030, faza 2 a proiectului ar trebui să fie finalizată și noul delta va acoperi 9200 de kilometri pătrați, aproape jumătate din mărimea deltei Nilului. Odată devenit funcțional, noul delta va crește suprafața arabilă a Egiptului cu mai mult de făcându-l cel mai mare proiect agricol din istoria Egiptului. Destinat în primul rând recoltelor de grâu, acesta va permite de asemenea cultivarea porumbului, zahărului, fructelor și legumelor. Mai mult, proximitatea sa față de porturi, zone industriale și drumuri principale va facilita și reduce costul transportului de produse agricole. Dar nu este tot.
vor fi create noi zone industriale pentru a se ocupa de condiționarea, ambalarea și procesarea produselor alimentare destinate exportului. În total, bugetul pentru noul Delta este de aproximativ 10 miliarde de dolari, jumătate din care este dedicată construcției râului artificial de 114 km lungime. Noul Delta, odată finalizat, va spori securitatea alimentară și exporturile Egiptului. Pentru a pune acest lucru în context, până în anul 2022, țara exporta alimente în valoare de 3 miliarde 300 de milioane de dolari și speră să dubleze această cifră până în anul 2030. Proiectul a înregistrat progrese semnificative din martie 2021. Construcția celor două secțiuni ale Marelui Râu Artificial a fost deja finalizată în martie 2023. Țevile de conexiune sunt completate în proporție de 35%. În iunie 2023, apa proaspătă din Nil va curge pentru prima dată. Cu toate acestea, țara este amenințată mai la sud de un alt megaproiect, la mai mult de 2000 de kilometri distanță. În aprilie 2011, în vestul Etiopiei, a început un proiect monumental de construcție. Nașterea barajului renascentist. Valoarea estimată este de 4 miliarde 200 de milioane de dolari. Este cel mai ambițios proiect hidroelectric de pe continentul african. Cu o înălțime de 145 de metri și întinzându-se pe aproape 2 km, acest megabaraj are potențialul de a genera peste 5.000 de megawatts, mai mult de dublu față de producția barajului Aswan din Egipt. Odată finalizat, va furniza electricitate pentru 60% din populație. Conform datelor Băncii Mondiale, doar 51% dintre etiopieni vor avea acces la electricitate până în anul 2020. Barajul Marelui Renascere ar trebui să ajute Etiopia să combată sărăcia și să ridice standardele de viață. Dar pentru a face acest baraj gigantic să funcționeze, țara trebuie să umple un rezervor gigantic de 74 de kilometri cub, întrerupând cursul Nilului Albastru. Și aici este unde situația devine complicată, deoarece râul curge în aval spre Sudan și Egipt. Împreună cu Nilul Alb, este unul dintre cele două principale afluențe ale Nilului, furnizând aproape 60% din debitul Nilului în aval. Pentru Egipt, deja într-o nevoie disperată de apă, aceasta este o preocupare majoră și o amenințare teribilă pentru subsistența sa. Pe 24 martie, Etiopia a anunțat că barajul este complet în proporție de 90%. O a patra și ultima umplere a rezervorului a fost lansată în această vară, reducând și mai mult debitul Nilului. Egiptul și-a exprimat clar îngrijorările. Ministrul egiptean al resurselor de apă și irigațiilor, Hani Seivilam, a denunțat efectele dezastruoase ale măsurilor unilaterale ale Etiopiei și daunele imensurabile aduse stabilității sociale și economice a Egiptului, principala țară afectată alături de Sudan. În plus, Etiopia adoptă o metodă aleatorie de umplere a rezervoarelor sale. Blochează cantități de apă fără a se coordona cu cele două țări din aval și fără a lua în considerare nevoile acestora. Din fericire, țara pare acum pregătită să negocieze, deoarece discuțiile privind condițiile de operare și umplere a barajului au fost reluate pe 27 august la Cairo, după 2 ani de suspendare. Dar până când un acord este semnat, situația rămâne urgentă pentru Egipt, ceea ce face cu atât mai importantă finalizarea noului său delta. Dar Egiptul nu este singura țară implicată în prezent într-un megaproiect agricol în deșert. O situație similară se observă mai la est. Afganistanul, sub conducerea talibanilor, ia în considerare canalul Kosh-Tepe ca mijloc de transformare a terenurilor sale aride în terenuri agricole fertile. Se așteaptă ca proiectul să stimuleze creșterea economică a țării și să o facă autosuficientă agricol.
Canalul Costepa de 285 de kilometri urmează să fie construit de talibani în nordul Afganistanului pentru a devia apa de la Amu Daria. Construcția va începe în martie 2022. Conform talibanilor, această inițiativă va transforma 550.000 de hectare de deșert în teren agricol și au făcut din canalul Costepa un proiect cheie. Între aprilie 2022 și februarie 2023, peste 100 de kilometri de canal au fost deja săpați. Dar construcția canalului Costepa, în nordul Afganistanului, este una dintre problemele cheie pentru stabilitatea regională astăzi. Conform lui Vadim Sokolov, din Fondul Internațional pentru Salvarea Mării Aral, modificările echilibrului apei în bazinul transfrontalier ar putea crește tensiunile regionale. Proiectul colosal are ca scop devierea a aproximativ 10 miliarde de metri cub de apă de la râul Amu Daria pentru a iriga nordul țării. Dar acest proiect ambițios de irigații ridică multe preocupări, în special în Uzbekistan și Turkmenistan, unde pierderile ar putea ajunge la 15% din apa destinată irigațiilor, crescând presiunile deja resimțite din cauza schimbărilor climatice. Deci, ce înseamnă exact construcția acestui canal pentru țările din aval? Scenariile ipotetice sugerează că Afganistanul ar putea devia până la 30% din apa râului Amu Daria, odată ce canalul este finalizat. Consecințele pentru țările din aval ar fi dezastruoase. Într-adevăr, o astfel de alocare a apei ar amenința întregi regiuni care depind exclusiv de apa din Amu Daria pentru irigații în aval. Mai întâi în Turkmenistan și apoi în Uzbekistan, punând astfel în pericol agricultura și mijloacele de subzistență. Această situație este cu atât mai îngrijorătoare, având în vedere că Amu Daria alimentează și Marea Aral, care este deja aproape uscată. Eugene Simenov, coordonator internațional al Rivers Without Boundaries, avertizează că extragerea suplimentară de apă din râu ar putea compromite restaurarea ecosistemelor acvatice în regiunea Mării Aral și ar putea duce la dispariția anumitor specii. Din milă 960, Marea Aral și-a pierdut 75% din suprafața sa și 90% din volumul său de apă, crescând semnificativ salinitatea și majoritatea speciilor endemice au dispărut. Construcția canalului Costepa ar putea fi, prin urmare, dezastruoasă pentru Marea Aral și ecosistemul său. Implicarea în creștere a Afganistanului în proiecte de gestionare a apei necesită, prin urmare, o colaborare sporită cu vecinii săi, ceea ce, din păcate, nu este întotdeauna simplu. Pe de o parte, o delegație uzbecă a vizitat Kabulul în martie 2023, sugerând o posibilă cooperare pentru a finaliza proiectul canalului. Pe de altă parte, lipsa acordurilor internaționale care implică Afganistanul în utilizarea apei în bazinul Amu Daria ar putea exacerba tensiunile viitoare. Până în prezent, Afganistanul nu a semnat niciun tratat regional sau internațional privind utilizarea apelor transfrontaliere ale regiunii, iar talibanii au susținut întotdeauna că țara are dreptul de a utiliza apele Amu Daria. Gestionarea unilaterală a apei este o sursă de tensiune cu Iranul. Cele două state dispută fluxul râului Helmand, de care Iranul depinde pentru a-și iriga terenurile în sudul arid al țării. Acest flux a diminuat în aval după construcția de baraje de partea afgană. Ca țară aridă, Iranul experimentează episoade tot mai frecvente de secetă, în special în Sistan-Balochistan, unde lacul Hamun, alimentat de Helmand, s-a uscat acum, deși obișnuia să fie în inima celei de-a 7-a cele mai mari zone umede din lume. În jurul lacului flora și fauna, agricultura și animalele au dispărut, lăsând în urmă un peisaj desolat. Aceasta este o situație critică pentru Iran și una care generează tensiuni puternice cu vecinul său. Cel mai recent exemplu a fost pe 27 mai,
când tensiunile dintre Kabul și Teheran privind aprovizionarea cu apă au dus la un schimb de focuri la graniță. Cu 9 zile mai devreme, președintele iranian Ebrahim Raisi a avertizat Afganistanul să lase apa să curgă din Helmand către țara sa, cerând Kabulului să ia în serios avertismentul său și să nu se plângă mai târziu. În timp ce Afganistanul aspiră să-și exploateze resursele de apă pentru a susține creșterea și securitatea alimentară, noul canal Coștepa este sigur că va crea noi tensiuni cu țările sale vecine mai la nord, Turkmenistanul și Uzbekistanul. Ambele țări se așteaptă la pierderi agricole severe și la relocări la scară largă. Din păcate, recentul conflict de frontieră cu Iranul a arătat că ajungerea la un acord cu talibanii poate fi mai dificilă decât se aștepta. Asta a fost. Sper că v-a plăcut. Dacă da, abonați-vă la canal. Mulțumesc pentru vizionare. Ne vedem curând pe Looking For.